Hai să-ți spun o poveste. Cu mult ani în urmă, în Egiptul antic, Moise s-a născut. Erau vremuri periculoase pentru noi născuții băieți. Așa că trebuie să fie pus într-un coș și lăsat să puțească pe râu. Ești al meu acum. Moise va fi numele lui. Moise? Da, Moise, pentru că a fost scos din apă. Am nevoie de doică. Deci la palașa din doica despre care am nevoie. Nu vei avea niciun Egipt, niciună să conduci, dacă te las condus pe furie. Și tu, Moise, Moise, ești prea orgolios, măi. Prea orgolios că să treci peste o jignire. Împacă-te, fratele tău. Și ce se va da marca asta pentru voi? Și Ramses, în legătură cu sora ta, să nu mai tratezi femeile așa niciodată. Mai înțeles, Ramses? Hai, dă. Dacă te complici degeaba, e problema ta. Eu nu te-am lăsat așa. Înțeles? Structurile trebuie să fie. Dacă nu sunt, atunci e o problemă. Mă înțelegi? Deci, asta aștept de la tine. Aha! Acolo erai. Tata este noul arhitect pe care l-am angajat pentru noile depozite de cerare. Vino, arată-ne schițele tale.
Maestatea voastră! Magazia va fi cilindrică și ferestrele vor fi făcute în așa fel încât cerealele vor primi marețele raze ale lui Ra când răsare dimineața. El va fi frumos, așa. Da, sunt sigur că Ra va fi mândru. Va fi mândru. Va fi mândru, Ra. Mândru. Da, cu siguranță. Moise, eu am încredere în tine, băiatul meu. Eu mă duc acasă și las totul meu, da? Da. Ra va fi Va fi mândru. mândru. Maestatea voastră. O să fie frumos Da, așa. frumos, da. Hai să aruncăm o privire prin jur. Bine. Ești nebun? Du-te-le! Ești nebun! Ești nebun! Ești nebun! Înălțimea voastră, cred că teritoriul de lângă Goșen e mult mai potrivit pentru magazin. De ce crezi astfel? Credeam că vom face magazin aproape de palat. Înălțimea voastră, cu siguranță nu vrem să aglomerăm pământul regal. Și la recolta vom fi fermieri transpirați, urât mirositor, seceratori și transportatori de vacile cu cai notragan de care le plină cu cereal. Înălțimea voastră, cu siguranță nu vrem să aglomerăm pământul regal. Du-te și adună muncitorii și eu. E vreo problemă, ceva nu-i regulăm. Fugi, acum! Du-te adună muncitorii. Bine. Sunt furios! Furia ce mi-a otrăvit sufletul m-a ruinat! M-a ruinat! Cum? De-am putut să omor un om în bătaie? Până cei doi frații mei! Frații mei! Frații mei! Și ei! Și ei! Se întreabă dacă îi voi ucide așa cum l-am ucis pe acel evreu. Sunt sigur că toată lumea îmi cunoaște fapta. Toată lumea. Că gata. Totul s-a terminat. Totul gata. Dar stai, oare faraonul știe? vești proaste. Un evreu a ucis un egiptean. Cum? Ce evreu nenorocit a îndrăznit să ia viața unui egiptean? Duceți-vă în Goșen acum și aduceți-l aici imediat. Maestatea voastră, inculpatul este de aici, din palat. Cum? Moise. Moise?
Moise. Părăsi Moise! Aduceți-l aici! Călcat peste toți! Închideți porțile! Puneți mână pe el! Imposibil! Din omor cu mâna mea! Nu pot să cred! Moise! Tată! De ce sunt aici? Cu ce scop? Exact! Asta mă întreb și eu. Pentru ce trăiesc? Liniștește-te, draga mea. Liniștește-te. Povestea mi s-a sfârșit. Și așa, Moise a mers mai departe în Midian, unde întrăioț Jetro l-a luat sub protecția sa și a dat-o de soție pe una dintre fiicele sale, Zipora. Nu te apropie de locul acesta. Scoate-ți încălțămintea din picioare. Căci locul pe care cauți este un pământ sfânt. Eu sunt Dumnezeu tatălui tău, Dumnezeul lui Avraam, Dumnezeul lui Isaac și Dumnezeul lui Iacov. Am văzut asuprirea poporului meu, care este în Egipt, și am auzit strigatele pe care le scoate pricina asupritorilor lui. Căci cunosc durerile, m-am coborât ca să-l zbăvească din mână egiptenilor și să-l scoți din țara acestea și să-l duc într-o țară bună și întinsă, într-o țară unde curge lapte și miere, și anume în locurile pe care le locuiesc cananeții, etiții, amoriții, fereziții, eviții și iebusiții. Acum vino, eu te voi trimite la Faraon și va scoate din Egipt pe poporul meu, pe copilul lui Israel. Copiii lui Israel din Egipt. Sunt slab, iar e o muncă grea pentru mine. Nu știu să vorbesc. Doamne, mă bâlbâi. Israeliții nu mă vor asculta. Vor râde de mine. Și cine să spun că m-a trimis la ei? Vei răspunde copiilor lui Israel astfel. Eu sunt cel ce sunt, cel ce se numește, eu sunt. M-a trimis la voi. Eu voi fi negreșit cu tine. Și după ce vei scoate pe poporul din Egipt, veți sluji lui Dumnezeu pe muntele acesta. Și dacă nu mă vor asculta și vor râde de mine, sau dacă îmi vor spune că Dumnezeu nu mi s-a arătat. Moise, ce ai în mine? Asta? Această iag, draga Emma, această iag de pastor a devenit o unealtă în mâinile lui Dumnezeu. A făcut minuni în fața faraonului. A împătit Marea Roșie
în două și a izvărut apă din piatra seacă pentru poporul lui Dumnezeu. Așa că Moise, cel lipsit de curaj, în erou pentru că l-a acceptat pe Dumnezeu și a găsit adevăratul scop al existenței sale. Emma, ai nevoie pe Dumnezeu și ai nevoie de El acum. Vrei să accepti pe Dumnezeu acum sau vrei să ratezi momentul din nou? Tocmai a început. Tocmai ați văzut viața lui Moise. Everything was down. Totul era de căzut pentru el. Lost his position. Și a pierdut poziția. He became a fugitive. A devenit un fugitiv. He was kicked out of the palace A fost dat afară din palat because of something he did. datorită la ceea ce a făcut. He lost Și a pierdut that which would have been his throne. ceea ce putea să fie tronul său. But in the wilderness, Dar în sălbăticie, God met with him. Dumnezeu a God venit met la with el. him. Dumnezeu a venit la el. What is that that is in your hand? Ce este în mâna ta? The rod of Moses Rodul lui Moise. was the story of his life. Acel toiag era povestea vieții lui. That story Această poveste told him i-a spus how he was rescued from the waters. cum el va scoate poporul de sub robie. If God rescued Moses Dacă Dumnezeu l-a salvat pe Moise and bring him back, și l-a adus înapoi, he can do more for you. el poate să facă mai mult pentru tine. What is the situation in your life? Care este situația din viața ta? What is that thing that is drawing you back? Care este lucrul acela care te trage în jos? Why are you running about? De ce fugi? The rod in the hand of Moses Ei fugeau de liberated men. Liberated men. ca și niște oameni. The rod in the hand of Moses Toiagul care îl avea Moise în mână made him to live for more than 120 years. l-a făcut să trăiască mai mult de 120 de ani. For 40 years in the wilderness, Timp de 40 de ani în sălbăticie. there was no sickness in his life. N-a avut nicio boală în viața lui. God has put something in your hand. Dumnezeu a pus ceva în mâna ta. He has put something in your life A pus ceva în viața ta that will work for you. care, That He will use dacă îl vei folosi, to take away sickness from your life, el va depărta boala din viața ta. to take that addiction from your life. Va depărta adicția din viața ta. Tonight, Seara aceasta you have an opportunity, ai o oportunitate. a very big opportunity, O foarte mare oportunitate. to come to this God Să poți să vii aici and say, Father, și să spui, Tată, you that did this in the life of Moses, tu care ai făcut aceste lucruri în viața lui Moise, touch my life. atinge-mi viața. Touch my life. Atinge-mi viața. He's here to touch you. El este aici să te atingă. If I have somebody in the house Dacă este cineva aici who will say, Father, care spune, Tată, please touch my life. te rog, atinge-te de You touch viața the mea. life of Moses. Ai atins viața lui Moise? You touch the life of Moses. Ai atins viața lui You Moise? turn things around for him. Ai întors lucrurile pentru el? Turn my life around. Întoarce și viața mea, I te need rog. your joy. Am nevoie de bucuria ta. I need good health. Am nevoie de If sănătate. you are here tonight, Și dacă ești aici în seara you just aceasta, wave your hand to the Lord. poți să ridici mâna în prezența Just wave to Domnului. the Lord. Just wave to the Ridică-ți Lord. mâna în prezența Domnului. And is it possible, just rest your feet. Și dacă este posibil, ridică-te pe picioare. Just rest your feet. Ridică-te pe picioare dacă este And repeat posibil. after me. Și repetă după mine. If it is possible, Dacă este posibil, you that is standing there, tu care stai acolo, can you join me on this altar? poți să vii aici la altarul Can you just come acesta. and join me on this Poți să altar? vii aici Just în come, față. come. Vino aici în față dacă vrei. Come, join me on this altar. Veniți aici în față. Veniți aici la altar. Come. Veniți aici, veniți. Come, join me on this Veniți altar. Don't run back. Come. Nu fugiți, veniți. Join me on this altar. Veniți aici pe altarul Join me on this acesta. altar. Veniți aici la altarul acesta. Can you just wave to him again? Haideți să mai ridicăm din nou mâna în prezența You lui have to wave it Dumnezeu. to him.
Cei care, haideți să ne ridicăm mâna în Then can prezența you rise to Domnului. your feet wherever you are? Și puteți să vă ridicați pe picioare acolo unde Can you just sunteți. stand to your feet wherever Haideți să you ne are? ridicăm pe picioare acolo unde So I sunteți. can pray with you. Ca eu să mă rog pentru voi. I can pray with you. Vreau să mă rog cu voi. I can see several of you Văd câțiva dintre voi standing to your feet. care v-ați ridicat pe picioare. So I can pray with you. Și eu să mă voi ruga pentru Can you voi. say after me? Repetați după mine. I say, Lord Jesus, Spuneți, Doamne Iisuse, say, I come to you tonight. vin la tine în seara aceasta. I come to you tonight. Vin la tine în seara aceasta. Touch my life. Atinge-mi viața. Touch my life. Atinge-mi viața. I have suffered in the hands of the devil. Am suferit în casa diavolului. Touch my life. Atinge-te de viața mea. Turn things around for me. Întoarce lucrurile pentru mine. I need a new life. Am nevoie de o viață nouă. Jesus, Iisuse, come into my life. vino în viața mea. Make me your child. Fă-mă copilul tău. Wash my sins away Te rog să-mi speli păcatele with the blood of Jesus. cu sângele lui Iisus Thank you, Hristos. Jesus. Îți mulțumesc, Because Iisuse, tonight, pentru că în seara I'm a child aceasta of God. eu sunt un copil al lui The rest Dumnezeu. of you, can all of us just rise to Și our feet? toți care suntem aici restul, haideți să ne ridicăm pe Everybody picioare. come with your right Toți să ne ridicăm pe picioare. Can we just rise to our feet? Haideți să ne ridicăm pe Lift picioare. up your hands to heaven. Și ridică-ți mâinile către Can ceruri. you lift up your two hands to heaven? Ridică-ți amândouă mâini către ceruri. Lift up your two hands to heaven. Ridică-ți amândouă mâini către I just ceruri. bless the name of the Lord. Și haideți să slăvim God numele bless the name of the Lord. Domnului. God Și haideți să bless the slăvim name of numele the Lord. God bless Domnului. the name of the Lord. Binecuvântați numele lui Dumnezeu. Haleluia, slavă Domnului. Hallelujah. Jesus, to pass me by. Just lift up your hands to Him. Haideți să ridicăm mâinile prezența lui Dumnezeu. Holy Ghost, Just wave. out of my Just life. wave your hands to Him. Lasă Duhul tău peste Bless the tine. name of the Lord. I don't want Praise the name Jesus of the to Lord. pass me by. Nu vreau, Iisuse, să treci pe lângă mine. I don't want the Holy Ghost out of my life. Thank Nu you. vreau Duhul Sfânt să treacă pe lângă viața Thank mea. you, Jesus. Thank you, Jesus. Jesus, Thank you, Jesus. pass me by. I don't want the Holy Ghost. I don't want the Holy Ghost out of my life. Singing out the word Jesus. I don't want Jesus to pass me by. Iisuse, nu vreau să treci pe lângă mine. I don't want the Holy Ghost out of my life. Nu vreau Duhul Sfânt să trece din viața mea. Oh, I don't want Jesus to pass me by. Ushers, please, can I have an usher here? The Holy Can I have an usher here, please? One of the ushers. I don't want Jesus to pass me by. Please, quickly, quickly, quickly. I don't want the Holy Ghost out of my life. Singing with me. I don't want the Holy Ghost. I don't want Jesus. Have mercy. Holy Ghost out of my life. Amen. Shall we just close our eyes? Haideți să închidem ochii. If you can, please just close your eyes. Dacă puteți, vă rog, închideți ochii. If I'm please, let's just exercise just a minute of silence. Puțină liniște. Please, those who stood up when we made the altar call, Vă rog să fiți foarte atenți. please, we want to see you outside. We want to see you at the table. Cei care, când am făcut chemarea la altar, aș ridica mâna, vrem să ne întâlnim afară, la masă. Those of you who have this form with you, Cei care aveți acest formular, please, can you just move, step to that table there? vă rog să ieșiți afară, la masă, acolo. There's a great reception for you. Este o recepție acolo. God bless you. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Father, we want to thank you. Tată, vrem să-ți mulțumim. We thank you for all that you mean to us. Îți mulțumim pentru tot ce ai făcut
prin noi și pentru noi. Thank you for everything you've done in our lives. Îți mulțumim pentru tot ce ai făcut în viața noastră. Thank you for what you are doing now. Îți mulțumim pentru ce faci acum. Thank you for giving us the opportunity to know that we have a weapon in our hand. Îți mulțumim pentru că Tu ne-ai dat oportunitatea să avem o armă în mâna An noastră. instrument that will turn our lives around for good. Un instrument care va întoarce viețile noastre pentru gloria Ta. Beginning from tonight, oh Lord God of Începând heaven. din seara aceasta, Dumnezeul cerului și al pământului. May you move in a dimension in our lives. Tu, Doamne, să începi să lucrezi în viața noastră. Make our lives better. Te rog să faci viețile noastre mai bune. Make us better Christians. Fă-ne să fim creștini mai buni, Doamne. In Jesus' name. În numele Lui Isus ne-am rugat. And everybody shouted, Amen. Și toți să spună Amin. Amen. Amin. Un ropot de aplauze, doamnelor și domnilor! Cum a fost piesa de teatru? Vreau să aud aplauze, cât de mult v-a plăcut? Vă spun sincer că eu, pe mine m-au cam luat așa niște fiori pe șirea spinării. I got some goosebumps because of the play. So, here's the final point of tonight. Am să-l invit în scenă pe Tobi! Tobi, unde ești, Tobi? Ca să le mulțumim tuturor cei care au fost în seara aceasta cu noi, da? Să menționăm sponsorii care ne-au ajutat, nu în ultimul rând și dumneavoastră, să vă mulțumim pentru că ați fost în seara aceasta cu noi. Până se hotărăște Tobi să vină pe scenă, am să vă informez că acesta a fost un eveniment al organizației non-profit The NDYCI Vision. Dacă aveți plăcerea să ajutați, puteți să faceți câteva donații la ieșirea din teatru. Da? Tobi tot nu vine? Tobi, vii să ne ajuți pe scenă? Madam. Hallelujah. We want to say a very big thank you to every one of us. Can we just celebrate ourselves? This show, this event would not have been possible without you. And from the crew, the NDICY crew, we say a very big thank you. We want to take our time to also say thank you to our partners and our sponsors, specifically Keith Studios, First Copy Company, as well as our special guest, Daddy Olorunfemi, Mommy Olorunfemi, Daddy Olotu, names too numerous to mention. And most of all, we want to say a very big thank you to Jehovah Shammah himself, God our Father. Can we just give him a round of applause, please? All right, last but not the least, I'd like to review to you, those who you just saw, the cast and the crew for Chea Imuna. Please celebrate them. Awesome people. Awesome people. Very Aplauze vă rugăm pentru Cut toată it. lumea de pe această scenă în seara aceasta. Celebrate these guys, please. If God blessed you because of them, please celebrate them. Celebrate them. Lots of rehearsals, lots of sacrifice, sleepless nights, cramming lines. Most of them do not speak Romanian as a first language. They had to cram Romanian language. Celebrate these guys, please. You guys are awesome. Au fost foarte multe repetiții, au fost foarte nopți nedormite. Unii dintre ei nu au ca primă limbă, da? Limba română. Dar uite că se poate, da? Vă rog frumos să-i aplaudați din nou. Thank you so much, guys. We really love you and we appreciate you. All right, acum terminăm așa. Trebuie să rugăm. Putem să stăm pe piciorul, vă rog frumos. Can we stand Putem să ne ridicăm în picioare, da? What would you do without me? All right. We're just going to say a prayer and that will be the end of tonight's event. But please do not go because there's a closing performance which I'm sure you do not want to miss. Vă rugăm să nu plecați, da? Avem un moment special pentru dumneavoastră, o surpriză de final. Bravo. Așa că dacă mai aveți un pic, da, mulțumesc. Mulțumesc. All right. Father, we thank you. We exalt you for a lovely evening like this. Our shield, our buckler, our fortress. You are the one who has made this possible. All the glory goes back to you. We thank you for every single thing. We thank you for the journey. We thank you for the destination.
we exalt you. Lord, take all the glory. In Jesus' mighty name we have prayed. Once again, put your hands together for Jesus. Toată lumea mâinile sus pentru Good Isus. evening, everybody. O seară bună tuturor. Please, a very important notice. For those of us who raised up our hands while the altar call was being made, can you please translate for me? For those who raised up their hands, Pentru cine a ridicat mâna sus mai devreme, we have a gift for you. avem un cadou pentru voi And we do not want you to leave without the gift. și nu vrem să plecați fără acest cadou, da? Alright, so please, as you go out, please just go to the registration table where you already start. În timp ce plecați, vă rugăm să vă opriți la una dintre măsuțele There'll be a noastre. couple of our crew, a couple of people from the crew Vor fi niște oameni de acolo, din echipa noastră, din seara who will aceasta, give you a VIP welcome. care vă vor da o intrare VIP, da? A VIP goodbye, no welcome. Sau un VIP, un adio VIP. Alright, you have a very lovely evening. O seară bună tuturor! One more thing, please. Please, can we just celebrate this beautiful woman? Thank you. Awesome woman. I Thank couldn't you. have done it without Toby. Good evening, everybody. O seară bună, la revedere! Thank